Salutare, dragi prieteni, veniți și aici cu motocultorul meu Ruris 818K. Să iau și-o de aici niște pământ cu nisip, cum știți, de la Big Pegea. Uitați, am aici o greutate de 10 kg, aici una de 40-50 de kg și cu remorca asta care a 0,54 cubi. Și iau de aici și filmez când ies să ies pe acolo, pe la o grămadă de aia mare. Așa și acum apuc să o încarc pe asta plină. Cum se vede, am terminat-o și de umplut, tot și mai pun cu ea pe plug. Cum se vede, cu roțile auto, fără trolul, fără nimic. Vedeți acum cum urcă acolo pantaia. Acum îi dau drumul aici să o pornesc să plec. Să nu fac frone făcută să mă duc o lea în râul ăsta. Că aia mai îmi trebuie. Dreapta 1. Cum se vede, nici nu patinează nimic. Ia uitați cum intră acolo. Dar acum la panta aia să vedem cum urcă unde era cu pegeau, cu trolul, cu alea. Trei saci de coceni. 3 saci de coceni. Cum vedem, nu se complică foarte ea. Și eu uite aici așa cu remorca de nisip cu pământ. Cu remorca basculabilă. Știți, când ajung acasă filmez când ies o basculă să vedeți cum e. Bar jumate pe față și pe spate am 3 bari. La relantiu, cum se vede, uitați aici plecare cu relantiu. În dreapta a doua. Că cu o mână filmezi. Au format ăștia pe aici drumul încă tot cum se vede.
Ia mea, să vedem, ne trebuie hidraulic ceva, ia, să vedem dacă ne trebuie hidraulic ceva, ia. Ga mea și picioarele, dar de ne trebuie hidraulic ceva, ia mea, băgame. Ia să vedem, trebuie hidraulic ceva aia. Unde ești? Ia uite. Hai, du-te. Bă, eu cred că nu ne trebuie hidraulic. Ia uitați. Eu zic că nu ne trebuie hidraulic. Eu cred că nu ne trebuie hidraulic. Fiți atenți, ia uitați. Acum îi dăm cheie la motocultor și îi dăm în față. Hidrata întâi. Ne-a trebuit hidraulic ceva? Nu ne-a trebuit. Bă, uitați-vă ce frumos a lăsat. Ia uite. Nu se vede și udnița. Deci nu ne trebuie hidraulic. Să ridicăm.